Neața, bă, băieți, bine am găsit la un nou episod din seria noastră de No Help. Au trecut, cred că 4 zile de când am postat ultima dată. A venit weekendul, am fost cam încărcat între ghilimele, aș putea spune. Și cu Ninja-ul și cu conturile l-a crescut la una alta. Și în tot acest timp, Warul No Help a stat pe auto. L-am făcut nivel 30, da? Am văzut comentariile voastre și am văzut la hotărârea că formatul ăsta de lungă durată, să zic așa, o să fie făcut off camera și absolut tot ce o să fie mai important o să fie făcut on camera, da? Nu uitați să lăsați și voi un like, chiar m-ar ajuta foarte, foarte, foarte mult și nu uitați că astăzi este mâncava, ei, hands. Astăzi este ultima zi când puteți să vă luați accese pe Ruby, mâine o să fie închise registrările. Deci, în caz că vreți să vă apucați sau aveți de gând, eu vă recomand, este undeva la 2 euro un acces, deci 2-3 accese puteți să le luăm cu toții fără niciun fel de problemă. Vă aștept și pe Discord, o să aveți în descriere Discordul comunității mele și Discordul făcut special pentru Ruby, da, unde avem acolo camere speciale, unde puteți să mă întrebați, avem camere de cumpărare, de vânzare. Chiar arată foarte bine Discordul, sincer, și am văzut că a intrat foarte multă lume. Așa de la prima strigare, să zic. Băi, hai să vă arăt câte licoare albastră 24 asta. Hai să vă arăt câte seturi a făcut băiețașul ăsta pe auto în condițiile astea, vedeți, da? Vedeți cum merge. În condițiile astea. Cu cavaș gura voastră de nu fi o să da arcași pe CH. Nu mai sunt, înseamnă. Deci sunt foarte, foarte mulți arcași. De-abia și se termină eventul ăsta, mai are o zi. Deci marți, mai avem marți full și după e GG, de-abia aștept să se termine. Să fie loc peste tot la crescut, în oriunde o să fie loc. Uitați-vă ce aici. Foarte, foarte mulți arcași. Și în condițiile astea a făcut băiatul 58 de seturi. Băi, eu zic că e foarte bine. Eu zic că este foarte, foarte bine. O să mă pun să le joc. Și după cred că o să mergem să ne achiziționăm niște echipament încât să putem să batem și noi lejer în map 2, deci fără niciun fel de problemă cred că o să reușim să batem. O să trebuiască să ne strângem bănuți, cred că din seturile astea o să ne luăm echipament și după o să mai avem 10 zile la dispoziție să ne cumpărăm o armă. Pentru că am decis să iau arma de 30 în ideea în care m-am bazat foarte mult pe carduri, că o să fac foarte mulți bănuți din ele încât să-mi iau și echipament. Și după o să-mi ajungă timpul să-mi iau și o armă, da? Între timp, știți că am pornit primul clip când era evenimentul cu citite. L-am închis și am mai bătut, nu știu, cred că vreo 15-20 de minute și am reușit să dropez 2 citite atunci. Nu le-am vândut sau ceva, am vrut să vi le arăt și vouă să le las în inventar. Pardon. Așa, astea sunt un 1 și 10, cam așa. Cred că o să ni le vindem tot 9, pentru că am nevoie de ele, de ce n-aș face chestia asta și o să încep să adun și pietre. Încă mă gândesc dacă pietrele astea le vindem tot 9 sau să le pun pe piață. Pentru că eu oricum pe Ninja am nevoie de pietre, am pus și pe Discordul ăla. În caz că v-ați apucat, by the way, în caz că v-ați apucat și farmație map 2, am nevoie de... Stai să intru aici să văd exact ce am scris. Cărți de ninja lamă, toate cărțile de ninja lamă. Cărți de șaman leac, toate cărțile de șaman leac. Și cărți de șaman buff, doar aruncarea, răgetul și talismanul. Da? Dau 500k pe bucată și vă cumpăr toate pietrele la 300k pe bucată. Chiar dacă eu am găsit și pe piață mai ieftine, deci puteți să căutați pe piață să le cumpărați la 300, la mai puțin de 300. Stacuri mai mari și să mi le vindeți mie. Și cumpăr și dinele de XP, dau 1 milion pe bucată în caz că au urcat un level fast și farmații în beta, eu zic că un caca inelul de XP să îmi vindeți mie. Bă, cred că am nevoie de nu știu, 10 inventare, sincer. Dar da, haideți să punem pauză puțin. O să încerc să-l las și eu pe undeva, dar nu am unde, bă, deci cred că era o alegere mult mai înțeleaptă să-mi fac primul caracter, să profit de event, uite o mete, să mi-l fac ninja, să-l fac arcaș. Cred că era o alegere mult mai înțeleaptă, dar
Asta este, hai să batem și metinul ăsta. Mamă, da, am o viteză de mișcare. 100 de mișcare, mă, cavași. Am folosit, cred că primele 2 zile de stat pe auto sau prima zi, nu știu, depinde. Că eu chiar am uitat de ora asta, mi-am adus aminte astăzi de el, că l-am înfundat acolo. Am folosit licor mov, am cumpărat, vedeți că, știți că am avut 2 oni. Am schimbat un on și cred că am dat vreo 35-40 de caca pe un stack de licor mov. Am zis, bă, trebuie să mă mișc puțin mai repede, să am puțin avantaj față de niște ăștia. Și s-a dus. Da, le-a făcut spart pe toate, nu știu dacă a murit, s-a ridicat, la un moment dat am văzut că are iongani peste el. Așa mai fac turci ăștia, mai lasă iongani. Încât să te încurce, să nu poți să lași pe auto. Hai să iau și eu licorele albastre. Mamă, dar astea să ies chiar așa, unde roșie, roșie, albastră, roșie. Bun, haideți că pun pauză și revenim când am terminat seturile de jucat. Deci avem 58 de seturi, da? Bă, băieți. Deci am jucat seturi, vreo 1500-2000 de seturi pe care am jucat de când e eventul. Dar caracter mai ghinionist ca ăsta n-am întâlnit, mă, cavași gura voastră. Deci avem 10 bronz, 30 argint și doar 5 aurii, bă. Deci primele 6 jocuri am dat direct cu 4 în 4. Primele 6 jocuri n-am apucat să iau nicio carte cu 4, am dat direct cu 4 în 4. Jale, am dat regla la firmarea asta pentru că deja am aflat 5 arii. Eu o i-am pe browser pe site-ul ăla. Deci aici e 5 și aici am un 2, da? Vreau să vedeți, deci nici n-am trecut de cartea 1, da? Am 5 arii și eu tot o să fac auriu. Fiți atenți. Fiți doar atenți, ghinionul meu, da? Exact ce vă ziceam, deja 2 pătrari unul lângă altul. Lângă 5 ani, hai să vedeți. 3. Luăm 3 ori de aici și aici încă 1. Bun. Acum noi trebuie să aflăm K-ul. Dacă nu aflăm K-ul, să strâng și de ăsta de aici. Dacă nu aflăm K-ul, ne-am dus, da? Bun. S-a dus și 3 ăsta. Bun, s-a dus și 3 ăsta. Hai să luăm 3 arii de aici. Deci, acum trebuie să facem cumva să aflăm K-ul. 1. Mai sunt 2 pătrari pe tablă. Ar fi ghinion maxim să dăm atâtea astea libere, să dăm fix cu 4 în 4. Da. Ghinion maxim, da. Bun. Cavași gura voastră. Deci avem 300. Stați așa să o calculăm. Poate putem să o scoatem la capăt. 300. Trebuie să facem... Mamă, trebuie să facem 450 până să dăm în capa. Nu aici, să facem linia asta, o da. Bă, v-am zis, bă! Da, n-am ce să fac, n-am ce să fac la contul ăsta. Deci, cred că o să rămânem doar cu 5 aurii. Nu o să mai facem cum am zis la început, că o să luăm tot setul de iteme. Eu am calculat în media de cufere pe care am făcut-o pe celelalte conturi, da? Adică, bă, aveam aurile aproape de argintii și bronzurile în spate, rău de tot. Aici, momentan avem mai multe bronzuri decât aurii. Singura excepție de cont, singur cont unde nu trebuia să se întâmple chestia asta, pentru că, na, vă dați seama, fiind no help, nu-i problemă, frate, lasă că ne descurcă și așa, să facem, unul o să facem din 3 zile, uite, am dat cu 3 în 3, fiți atenți, luăm 3 arii de aici pe care știm deja, ca să nu ziceți că... Ce? Credeți că putem să facem argintiu cumva? What? Nu, dăm cu 4 în 4 din prima. Bine că am apucat să iau un 3. Bun, și noi avem acum 250. Trebuie să luăm un 5. Indiferent ce 5. Și după trebuie să avem bulanul maxim să ne meresc capa din toate seturile astea eu de aici. Of, da. Bun, mai avem 3. Bă, o să, nu știu, cred că o să scoatem, nu știu, 3-4 ani, cred, habar n-am.
Nu, de fapt puțin mai mult, că sunt astea sunt vreo 12 caca bucata. Avem aici 364 oni, 5 ori 50. Puteam să scoatem mult mai mult. E mult mai mult. Vreo 10-15 oni lejer. Da, a fost să fie până la urmă, frate. Uite, am aflat 5 arii direct. Cum ar fi să facem aurii? Uite, da, de 100% o să fie aurii ultimele seturi, care sunt 3. Da, deci nu o să facem 5 aurii, o să facem 3 aurii. Soarta asta, bă, deci, bă, că-și pula în el joc. Stai, că nu e 100% că face și pe ăsta. Bă, v-am zis, bă! I-am dat cu 4-4 din prima. Dumnezei, mă, e bine că am luat. Sunt 5 arești aici. Ăsta e auriu, da, ăsta e auriu, ce s-a întâmplat, dar foarte ghinioniști. Foarte ghinioniști. O să mai las pe auto. Care dai, mă? O să mai las pe auto ziua asta cât am mai rămas din event. După ce luăm și niște iteme, poate o să facă puțin mai multe. Dacă dă și el puțin mai mult damage, se mișcă mai repede, poate mai face vreo 10-15 seturi. Ar fi bine rău dacă ar mai face vreo 10-15 seturi. Ok, luăm 5 de aici și luăm și capa și aia a fost. Da, deci am făcut aurii fix ultimele 3 seturi, nu pot să cred. Unlucky, chiar foarte unlucky. Bun, hai să mergem să vedem prețul. Nu știu ce vorbeți așa de la mine. Hai să mergem să vedem prețul la ele. Licor de alea mov nu mai am, nu? Da, nu mai am. De alea cu B. Hai să știi și noi asta. Nu pot ști. Ok. Hai să facem așa un mic calcul. Deci, mamă, deci 15 bronz, 8. Bine, aici puteai să zici că 10 teoretic. De aur și 35 argintii. Da. Ce pot să zic? Foarte ghinioniști. Hai să ies de pe site, așa. Deci, în primul rând vreau să ne cumpărăm un tigru sau cred ca și opta și pentru un călugăr plus 9, sincer, că nu are viteză de mișcare pe minus. M-aș duce și către un călugăr. Cu grabul plus 4 neapărat. Ăla cred că o să fie vreo 2 ani, mă gândesc. Da? PV nu știu dacă o să fie neapărat nevoie, vreau apărare și graba aia vreau neapărat. Ăsta a fost contul, să știți. Bun, las că trebuie să intru, punem pauză că trebuie să intru înapoi. Bun, haideți că am revenit. O mică eroare de sistem. Hai să vedem ce facem cu cuferele. Băi, eu sincer mi le-aș vinde mie, pentru că am nevoie de magice. O să vedeți voi mixtape-ul, nu cred că mâine, că durează ceva să-l fac, am strâns foarte multe faze. Cred că de poimine. Am băgat foarte multe, bine, multe magice pentru mine, undeva la 39 de magice într-un plus și nu am mers. Deci am deschis toate cuferele pe care le-am farmat. Din păcate n-am evoluat deloc, să zic așa. Dar na, asta este jocul. Și de asta zic că mi le-aș vinde mie. Acum, eu cred, nu știu, trebuie așa și pe piață, sincer, ca să nu ziceți că doar așa o să le vând. Nu cred că se pune problema de vândut pe serverul ăsta. O să zboare direct de pe shop. Dar hai să vedem, ne facem o idee de iteme. Ăsta pot să-l vând, nu mai am nevoie de el. Mai am ceva ce pot să vând de aici? Nu cred. Hai să facem o idee de iteme. N-aveam sticlă pe ăsta? N-aveam, nu? Da, aveam. Da, am undeva. Uite-mă aici, what the fuck. Hai să vedem. Deci, deschidem și calculatorul. Așa. Și avem așa. Altele regelui. Deci avem astea de argint prima dată, da? La... 14 milioane. S-au scumpit puțin cu vreo 2 caca de ieri. Mișto. 14 milioane. Avem 35 ori 0.14. 4,9 ani. Odată. După avem astea de aur, care sunt 30... Hai să zicem 34. Nu mai pune 35, 34, da? Și avem 8 ori 0.34. 2,72 plus 4,9 parcă era, nu? Avem 7 ori 62. Hai să ne facem o mică idee de cât ar costa
o armura. Bă, vreau... Hai și tigru, hai să fie și tigru. Vreau neapărat plus 9, nu vreau să mă bat la creație în punctul ăsta în care suntem. Bun, văd că nu sunt așa de scumpe direct plus 9. Hai să vedem și cu grabă, să vedem cât s-au gândit băieții. Uite, asta are 15 foc direct, vezi că n-ar fi rea, dar sincer aș vrea să-mi fac setul de vânt. Am pus că sunt la 5 ori mâncați și acum văd. Wow, 2 în 35. Și nu are PV. Da. Și dacă nu pun plus 9? Găsesc și eu mai... How? Ia să vedem. Plus 7 fără nimic. Uite. Da, în fine, n-are rost. Plus 7 fără nimic. Mamă. Nici nu știu. Bă, sincer, cred că mi-aș încerca norocul, mă, frate. Ia, hai să punem plus 9 înapoi. Aș lua păstra 90 de caca și mi-aș încerca norocul. Vreți să vă mint? Al dacă verzi după și schimbă putem să cumpărăm. Să băgăm în ea. Să-mi cer norocul, mă. Nu știu cât să... Hai mă, frate. Bun, stai că mai întâi trebuie să schimbăm ea. O să încercăm noi norocul să facem. Eu nu dau atâta, deci 88 de caca, punem o clapă, dacă merge e perfect. Nu o să mai bag capul momentan cu armorica. Dar nu vreau să dau 2 în 50. Mi-aș încerca eu norocul să pun graba. Sper să nu mă mănânce. Bun, în Yang, hai să vedem. Echipament. Tigru. 400 de tigru plus 9. Nu e nimic mai bun, nu? 1,70 cu bonusuri, nici nu mă gândesc. Deci aș da, ignorând bonusurile, că nu cred că costă nimic bonusurile verzi, sincer, aș da un 1,50 în plus, doar pentru care grabă. Bă, sper să nu fiu chiar atât de ghinionist. Hai să vedem. Am cumpărat armorica, grabă. Deci eu grabă. Ai. Mamă. Te rog. Hai. Măcar pe parte, dacă merge graba, nu se mai pune problemă de cufere. Da. O să trebuiască să cumpărăm, din păcate, o să trebuiască să cumpărăm măturici. Nu știu, deci vreau să spuneți în comentarii la cât să calculăm măturicile. Nici n-am văzut pe nimeni vreodată să cumpere măturici. Știu că se bagă pe Moca, dar nu vreau să luăm pe Moca, da? Dar nu știu la cât să mă gândesc să le calculăm, să luăm măturici. Hai să vedem și un curs de 21. Plus 9 cât ar fi gol. Gol, nu mă interesează nimic. Ești nebun la cap. Wow, deci e ceva. Mamă, nu mă așteptam. Dar asta de celelalte rase parcă erau, uite, știu. I-am ales rasa perfectă, mă. Asta e de la Fersom. Ceaman? Uite, 62 de caca. Bine, frate, că am ales rasa cea mai scumpă. Asta are 15 fulgere, da. Bun. O să facem shop cu cuferele, nu o să mi le vând mie, da? Nu o să mi le vând mie, o să facem shop cu cuferele. Mergem. Am stat prea mult în bazar, deja se vede, da, cum merge clientul. Am stat mult prea mult în bazar. Am exagerat 2-3 minute cât am stat. O să facem shop. Hai să luăm de aici. Nu mai am shop de frate. Nu mai am. Hai să facem shop normal. Uite. Ție parul. Bine că am merit contul care trebuie. Futu-ți rasa, mătii. Mamă, oare e la cineva, mă, ia? Nu. Ce trecu? Da, n-a luat nimeni țeapă din fericire. Bun. Am luat mănunchiul. Hai să vedem. Verificăm iar prețurile. O să pun și pietrele. Da, o să pun și pietrele pe piață. Ca să nu ziceți că mi le vând toate itemele, mi le vând mie. O să punem și astea 4 pietricele.
Și ce trebuie să le lăsăm pe piață? Dacă tot fac shop, o să le lăsăm frate pe piață. Așa, și hai să vedem. Nu știu cum să pun cuferele astea, să pun câte unul. Deci rege lui. Hai că am scris rege lui. Bun. 34, 4, 4, 4 odată. Hai să scriu și undeva aici. 34, 34, 4. Aurite. Bun, și argintile. 14, 4, 3, 3, 3, 3, 3. Bun. Cititele, ia să vedem. Citit. Da, mai aici pe toți. Ce mai mișto chestia asta cu toții aici. 48. Uite câteva bătăți la 48. Și când am cumpărat eu, frate, nu erau sub 55. E bine, mă. 3 la 1, 40. Ok, deci pune și noi 4, 8, 7, 7, 7, 4, 8, 7, 7, 7 cititele. Așa. Pietrele, hai să vedem și cât sunt pietrele, de curios. Pietre. Oh, wow. Mamă. Mamă, sunt ceva, ești nebun. Mamă, deci 500 ca minim o piatră, lol, nu mă așteptam la asta. Și dacă punem preț unitar, găsim pietre pe undeva? Hai. Să-mi crezi la stack mai mare. Sunt sau... nu știu, 200 de rubine, 200 de smaralde. Mamă, asta cred că e direct bobber, jur. Șapte, opa. Nu știu unde să mă uit, mâncați-și. Mă enervează că sunt finisajele astea, că cam aș pe ele. Eu cum îmi dau seama de pietre dacă vă numai finisaje în ochi? Uite. Unde erau? 32 de lican, uite. Uite, vedeți? Uite ce ziceam. Deci sunt și 300 de cabucata. Uite, de exemplu, astea sunt 300 și puțin de cabucata. Astea cât vin? Vin cam mult, nu? Da, astea sunt mult. Sau ba nu. Nu, tot 333, cred că vin bucata. În fine. O să le punem pe shop. Ajutorul la fel, ăsta e scump. Bă, să știți că e vreo 13-14 kk ajutorul. Ca idee. Atac forțat vindem și asta. Chiar a fulgerului vindem și pe asta. Și cred că cam atât. Momentan, cred că cam atât. Bun. O să mă pun să fac shop-ul. Și cred că asta a fost clipul de azi. O să împărțim asta aici frumos. Nu știu cum să pun argintile astea. Să pun câte 5. Să pun toate 35. Câte 1. Habar n-am. Dar cred că o să pun câte 5, sincer. Hai să facem shop-ul cu voi. Hai, gocule. Bam. Haide, mă. Bam. Bam. Așa. E și ăsta aici. Hai să spunem câte 5. Ok, 5. Așa. Da, și că ideea la câte 5 ar putea să aibă alt preț. Regelui. Ia să vedem primele câte 5 cât sunt. Cred că s-ar putea să aibă alt preț. Deja am sărit la 10. Uite. 5 la 70 de kk. Și cât vine? 5 ori 14, 3, 3, 3, 3, 3. 71,6. Am pierde 1,6 kk. Bine, după sunt la 75. Hai să lăsăm la 75 de kk. 74, 4, 4, 4. Și primele câte 10 cât sunt? La 1,4. 1,5. Bun. Hai să facem așa. Punem astea 10 așa. Astea așa. Altceva nu mai de vânzare? Nu. Bun. Hai să... Unde-i mănânchiul? Pe treci. Am. Deci, am zis astea. 3, 4, 4, 4, 4, 4.
Mamă, și mănânc de la... Da, nu știu ține prețul. Wow. Contează, frate. Băgăm aici la manivelă. Sper să nu mi se blocheze clientul până apuc să pun shop-ul. Sau și mai rău să mă scoată când dau ok. Cred că mi s-a întâmplat și 100% mi s-a întâmplat. Să dați ok pe asta să vă delogheze. Tare rău. 3, 4, 4, 4, 4. Mamă, dar bubuie, mâncați și pula ta, bubuie. Bun, astea le pun la 7, 4, 4, 4, 4, 4. 7, 4, 4, 4. Așa. Ajutorul. Nu ajutorul, atacul pun așa. Ajutorul pun direct 11 kk. Și gheara tot 500 k. Oh. Așa, pietrele la 49999. Bine, cred că pietrele ar fi trebuit să strângem mult mai multe. Nu știu dacă o să cumpere cineva cu tu pietricică, că tu pietricică cred că o iau razna ăștia. Nu știu dacă o să cumpere cineva așa, dar vedem. Și te le-am zis 48777. 48777. 4. Hai, repete că îmi bubuie clientul, îl simt. Așa, 610 la un on 4888. 4897. 4888. Așa, și asta e la fel. Hai repede că îmi bubuie un on 4888. 8. Bun, cred că am pus prețurile bine. Nu știu dacă am cum să mai verific, că deja am bubuie clientul. Nu, s-a dus. Te rog, nu mă scoate, te rog, nu mă scoate, te rog, nu mă scoate, te rog, te rog, te rog, te rog. Te rog. Respect! Bun, am făcut șopulețul, băieți. Bă, eu zic că ne-a așteptat foarte multe pentru asta, că l-am prins extrem de mult. O să scoatem ceva bănuți, deci aveam 7 on parc, aici mai facem un one. E ok, e ok, deci cred că o să avem 8 ori în total, dacă o să se vândă. Oricum, nu o să facem alt episod până nu o să se vândă măcar cuferele. Pentru că, na, trebuie să ne facem și noi ceva iteme. Să lăsați în comentarii, vă rog, dacă ați ajuns până aici, la cât să calculăm o amărută de măturică. Da? Și la cât să calculăm și schimbările și adăugările verzi. Să cumpărăm, să băgăm pe tigru ăsta. Vă pup! Nu uitați, astăzi este ultima zi de înregistrări, în caz că vreți să vă apucați. Vă aștept pe Discord, vă aștept pe grupul special făcut pentru Ruby. Eu am fost GH și ne auzim data viitoare. Ciao!